Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Se pare că Huawei mai are câteva surprize pentru noi acum la final de 2021. Pe lângă laptopuri și smartwatch-uri, Huawei mai are în portofoliul său și o boxă portabilă. Acest model nou se numește Huawei Sound Joy și promite autonomie bună până la aproape 26 de ore, performanță bună și rezistență la apă și praf, evident în limita decenței. Hai să vedem despre ce este vorba și dacă este sau nu o bucurie să utilizezi această boxă. Hai să aruncăm o privire scurtă asupra ambalajului. Carton, foarte bine prezentarea făcută, cod dezvoltată cu Violet și powered by Harmony OS. Ca și specificații scurte, pe cutie ne indică faptul că avem 4 unități pentru un sunet mai puternic, 26 de ore de playback și Shake Stereo Link-Up. Practic, poți să zgudui boxa puțin și în cazul în care ai un alt Huawei Sound lângă, le poți împerechea pe amândouă pentru a avea un sunet stereo. Hai să aruncăm acum o privire asupra boxei în sine. Cea pe care o am eu aici este un fel de verde pădure, verde army. Este o culoare foarte interesantă. Este făcută dintr-un material dur, iar elementele din interior sunt protejate de o cochilie ce este acoperită cu un material ce imită fibra sintetică. Sigla Huawei este cauciucată. De asemenea, aici avem o zonă NFC și în cazul în care ai un telefon compatibil, poți să activezi NFC-ul, l-ai apropiat și în momentul acela îți va apărea pe ecran un prompt în care te va întreba dacă vrei să împerechezi boxa cu telefonul. Pe partea cealaltă avem butonul de power, un buton pentru microfon, play, pauză, Bluetooth și buton pentru a conecta manual acea funcție de zguduire. Aș vrea să vă arăt această funcție, însă am la îndemână doar o singură boxă. Hai să vorbim acum despre ceea ce găsim în interiorul acesteia. Avem un difuzor specializat pe bas, un difuzor specializat pe înalte, a.k.a. tweeterul, și două radiatoare pasive, unul în stânga și unul în dreapta. Bine, depinde cum te uiți. Pe ambele vedem acest brand Violet, iar scopul lor este de a face basul să fie mai plin, nu neapărat mai rotund. Și vom vedea acest lucru când vom discuta despre calitatea sunetului. De asemenea, boxa are o oarecare rezistență la apă și la praf, însă nu recomand ca în cazul în care ești la mare să o arunci în nisip și nu recomand absolut deloc să o scufunzi de tot în apă. Dar în cazul unui accident, dacă vergi un pahar de lichid peste dânsa, s-ar putea să nu pățească absolut nimic. Așadar, la prima vedere, boxa este foarte bine construită, foarte bine închegată, destul de greuță, aș putea spune, și îți lasă senzația de produs calitativ, ceea ce și este în adevăratul sens al cuvântului. Aici avem niște găuri ce lasă aerul să treacă în cazul în care vrei să poziționezi boxa în picioare. Și dacă ne uităm aici atenți, o să vedem o zonă transparentă. Ei bine, această zonă transparentă este iluminată și îți indică odată volumul și în cazul în care muzica este redată, are și un joc de lumini ce poate fi activat sau dezactivat din aplicația AI Life. Mai departe discutăm despre specificațiile tehnice ale acestei boxe. În primul rând, greutatea este de 680 de grame. Are un acumulator de 8800 de mAh ce se încarcă la maximum 10V 4A, a.k.a. 40 de W. Nu există un adaptor de priză în pachet, există doar un cablu, dar având în vedere că majoritatea dintre noi folosim un smartphone, putem folosi adaptorul telefonului pentru a încărca această boxă fără absolut nicio problemă. Avem 3 microfoane și un giroscop. La ce folosește acel giroscop? Ei bine, comută între cele 3 microfoane pentru a avea o experiență optimă atunci când poziționezi boxa vertical sau orizontal. Ceea ce mi se pare foarte interesant pentru că o poți folosi pe post de hands-free, Bluetooth, speaker. În orice caz, vocea se va auzi mult mai bine decât
difuzorul telefonului, speakerul telefonului. Am menționat mai devreme că boxa este rezistentă la apă și praf. Mai specific, are certificare IP67, dar, după cum am spus și mai devreme, nu aș abuza de această funcționalitate și aș încerca să o feresc de lichide, nisip, praf și așa mai departe. Acum că am terminat cu specificațiile, hai să vorbim și de partea audio. Am spus că avem 4 elemente, 2 pe care le-am spus mai devreme, radiatoarele pasive, și înăuntru mai găsim 2 boxe. Cea principală, ce are o putere de 20 de W și o dimensiune de 50 pe 75 de mm, poate să redea frecvențe joase de până la 50 de Hz. Cealaltă boxă are 10 W, este un tweeter și poate să redea frecvențe înalte de până la 20 de kHz. Dar din experiența pe care am avut-o, este suficientă cât să-ți ofere o audiție plăcută fără să ai distorsiuni foarte mari. Asta când vine vorba de genuri mai liniștite, pe cum rap, hip-hop, pop, dance, house, acolo unde sunetul nu este atât de agresiv. Nu am avut probleme, basul este gras, este bine definit, este plin și restul sunetelor se diferențiază fără absolut nicio problemă. Experiența se schimbă puțin atunci când vrei să asculți ceva mai agresiv, precum DNB, dubstep, heavy metal sau alte genuri derivate din acestea. Basul are tendința să acapareze restul audiției, își pierde puțin din fidelitate, înaltele rămân în continuare foarte bine definite, în schimb mediile parcă se pierd așa și se întrepătrund cu basul. Nu este neapărat cea mai plăcută experiență, dar nu este rău. Motiv pentru care în aplicație, despre care o să vorbim imediat, am simțit nevoia să reduc puțin nivelul basului. Bine, acest lucru variază de la melodie la melodie. Am observat că în cazul pieselor bine masterizate, acest efect este mult mai diminuat. Așadar, calitatea poate varia în funcție de sursa audio pe care tu o folosești. Și pentru că tot am menționat sursa audio, clar, vom folosi Bluetooth. Boxa este compatibilă Bluetooth 5.2 și suportă SBC și AAC. Mai devreme v-am spus și de existența unei aplicații, aceasta se numește AI Live. Din câte mi-aduc eu aminte, am mai folosit această aplicație când am testat Huawei Sound sau Sound X. Aplicația se folosește foarte ușor, dăm un search, în momentul în care boxa a fost găsită, se va împerechea cu telefonul. Va trebui să-ți faci un cont ca să folosești această aplicație, îți va cere să te loghezi. În cazul în care nu ai cont, îți poți face unul destul de ușor folosind linkul de acolo din aplicație. Odată ce boxa este conectată, aplicația îți va indica acest lucru alături de nivelul bateriei. Mai jos avem un slider pentru volum, faptul că este conectată la Bluetooth, opțiuni pentru actualizare software și da, am primit 2 actualizări software de când eu am început să testez această boxă. Asta înseamnă că Huawei își dă silința și îmbunătățește experiența. Light Effect, efectul de lumină pe care l-am menționat mai devreme, pe care îl putem activa sau dezactiva. User Guide și în cazul în care vrei să oprești boxa după 15 minute, 30 de minute sau o oră, ai această opțiune. Ca și efecte avem doar 3 și acestea sunt predefinite: Hi-Fi, Vocal și The Violet Space. Evident, în modul vocal, vocea este cea care este mult mai accentuată decât restul sunetelor și The Violet Space este un fel de Dolby Audio sau orice altă tehnologie care să-ți dea sunetul acela de teatru, sunetul acela foarte plin, dinamic. Aici, la sfârșit, avem și opțiuni de bas de la minus 6 dB până la 6 dB. Per total, părerea pe care o am despre această boxă este una bună, dacă nu chiar foarte bună. În schimb, mă bucură foarte mult că Huawei a început să acorde atenție acestei zone de electronice pentru consum. Cam atât pentru ziua de astăzi. Până data viitoare, știți ce aveți de făcut. Nu uitați să vă dați cu părerea despre această boxă în secțiunea de comentarii de mai jos, iar eu sunt foarte curios ce pregătește Huawei în viitor pentru o a doua versiune a acestei boxe. Evident, vreau să aflu și părerea voastră, iar până data viitoare, numai bine!